Pământul este o gigantică uzină chimică. Sub scoarța pe care pășim, presiuni colosale și temperaturi infernale frământă materia de miliarde de ani. Rezultatul: peste 6.000 de specii de minerale recunoscute oficial, de la banalul cuarț pe care îl călcăm în picioare pe o plajă, până la diamantele șlefuite cu grijă în atelierele de lux. În total, mii de miliarde de tone de roci compun planeta noastră. Și totuși, printre toate aceste cifre astronomice, există o excepție care sfidează orice logică a naturii. Un cristal care transformă tot ce știm despre geologie într-un mare semn de întrebare. În momentul de față, există o singură bucată. Nu un singur zăcământ. Nu o singură mină sau o singură regiune, ci un singur fragment fizic. Un cristal minuscul de o culoare portocaliu chihlimbarie, atât de mic încât încap mai multe exemplare într-o linguriță. Imaginați-vă responsabilitatea din spatele acestei realități. O întreagă specie minerală, un capitol unic din tabelul periodic creat de Pământ, atârnă de un fir de ață. Tot ce știm despre existența sa depinde de o piatră măruntă, care cântărește puțin peste 0,3 grame. Dacă această bucată s-ar pierde astăzi, dacă ar cădea într-o gură de canal, dacă ar fi scăpată pe o podea de piatră sau dacă s-ar pulveriza dintr-o eroare de manipulare, o întreagă specie minerală ar dispărea definitiv din realitatea noastră fizică. Tot ce ar mai rămâne în urmă ar fi o formulă chimică abstractă, scoasă dintr-un registru de laborator, și o întrebare apăsătoare. A fost o anomalie imposibilă a naturii sau doar prima piesă dintr-un mister pe care Pământul refuză să ni-l dezvăluie? Aventura din Mogok și miracolul din cutia cu rebuturi. Pentru a înțelege cum a ajuns să fie cunoscut acest unicat, trebuie să ne mutăm privirea în anul 2010, în faimoasa Vale Mogok din Myanmar. Cunoscută de secole drept Valea Rubinelor, această regiune muntoasă, izolată și adesea învăluită în ceață, este un adevărat Eldorado pentru vânătorii de pietre prețioase. Aici, pământul este frământat zilnic de mii de mineri, iar piețele locale sunt pline de gemologi și comercianți prin mâinile cărora trec tone de minerale neșlefuite. În acest haos colorat, unde toată lumea caută roșul sângeriu al rubinelor perfecte, gemologul local Kiau Tu face un lucru pe care majoritatea îl ignoră: își pleacă privirea asupra detaliilor. Printre sutele de pietre expuse de un comerciant local se afla un mic fragment șlefuit, de o culoare portocaliu chihlimbarie, cu reflexii calde. La prima vedere, orice negustor de rând l-ar fi clasificat rapid drept un spinel de calitate medie sau o variantă rară de zirconiu, pietre destul de comune în acea zonă. Dar Kiau Tu avea ochiul format. Ceva în transparența acelui cristal, în modul în care reflecta lumina și în greutatea sa neobișnuită la atingere, trăda o identitate diferită. Simțea că ține în mână o anomalie. A cumpărat piatra fără să știe că tocmai achiziționase cel mai rar obiect gemologic din istoria cunoscută a Pământului. Adevărata aventură abia începea, pentru că nicio analiză din Myanmar nu reușea să identifice amprenta sa atomică. Piatra a plecat astfel într-o călătorie peste ocean, direct în laboratoarele de înaltă precizie din Statele Unite ale Americii. A fost supusă testelor la două dintre cele mai prestigioase instituții gemologice din lume: GEA, Institutul Gemologic al Americii, și celebrul laborator de cercetare de la Caltech, Institutul de Tehnologie din California. Oamenii de știință au analizat rețeaua cristalină, au refractat lumina prin structura ei și au scanat fiecare atom. Rezultatul a fost un șoc științific. Compoziția chimică a cristalului nu se potrivea cu nimic din ce fusese înregistrat vreodată în baza de date a planetei. Durează ani de zile ca o astfel de descoperire să fie certificată. Însă, după verificări riguroase, verdictul final a venit de la autoritatea supremă în domeniu, și anume IMA, Asociația Internațională de Mineralogie. Aceasta a declarat oficial piatra drept o specie minerală complet nouă pentru știință. Iar în semn de recunoaștere pentru omul care nu a trecut cu vederea acel mic detaliu portocaliu dintr-o piață obscură, noul mineral a primit un nume simplu, dar care va rămâne în istorie: Kiautuit. Rețeta imposibilă a Pământului. Dacă am încercat să privim Kiautuitul nu ca pe o simplă piatră, ci ca pe o rețetă de laborator, am înțelege imediat de ce geologii au rămas încremeniți când i-au descoperit structura. În bucătăria Pământului, acest mineral este echivalentul unei prăjituri care nu ar fi trebuit să se coacă niciodată. Magia și în același timp
Enigma acestui cristal stă în întâlnirea a două elemente chimice grele, bismutul și antimoniul, îmbinate într-o matrice perfectă de oxigen. La prima vedere, pentru necunoscători, aceste nume sună abstract. Însă în geologie, bismutul și antimoniul sunt ca doi călători refractari care refuză aproape întotdeauna să meargă pe același drum. Pentru ca Pământul să poată concentra bismutul într-un singur loc, are nevoie de un anumit mediu, de o anumită temperatură și de un anumit tip de fluide subterane. Pentru antimoniu, regulile sunt cu totul altele. Să aduci aceste două ingrediente încăpățânate exact în același punct din adâncuri, la aceeași presiune uriașă și la aceeași secundă din istoria geologică a planetei, este un hazard termodinamic aproape imposibil. Este ca și cum ai încerca să amesteci uleiul cu apa și, printr-o eroare miraculoasă a fizicii, cele două s-ar suda într-un cristal perfect transparent. Iar rezultatul acestei anomalii este de o frumusețe hipnotizantă. Singurul exemplar șlefuit din lume cântărește doar 1,61 de carate, o picătură de lumină portocalie de mărimea unui bob de mazăre. Dar nu vă lăsați păcăliți de dimensiune. Din cauza bismutului din structura sa, un atom masiv și greu, cheautuitul are o densitate uriașă pentru o piatră prețioasă. Când o ții în mână, simți o greutate nefirească, neașteptată pentru ceva atât de mic. Pe scara de duritate Mohs, piatra se situează undeva la 5,5, destul de rezistentă pentru a fi trecută prin procesul de șlefuire, dar suficient de casantă încât o singură mișcare greșită a discului de tăiat ar fi putut să o reducă la un praf anonim. A fost nevoie ca Pământul să-și încalce propriile obiceiuri geologice o singură dată, într-un colț ascuns din Myanmar, pentru a crea această capodoperă. Iar faptul că a supraviețuit intactă, pentru a putea fi descoperită de omenire, rămâne un adevărat miracol științific. Trofeul exclusivității absolute, cheautuit versus painit. Pentru a înțelege cu adevărat dimensiunea rarității cheautuitului, trebuie să privim înapoi în timp, la fostul deținător al titlului de cel mai rar mineral din lume. O altă piatră legendară, născută printr-o coincidență stranie, în exact aceeași regiune din Myanmar, este painitul. Descoperit în anii 1950 de gemologul britanic Arthur Pine, painitul a fost considerat timp de mai bine de jumătate de secol, o veritabilă fantomă geologică. Decenii la rând, în întreaga lume au existat doar 2 sau 3 cristale confirmate. Cartea recordurilor l-a încoronat oficial drept cea mai rară piatră prețioasă de pe Pământ. Era un mineral atât de inaccesibil, încât chiar și mari colecționari ai lumii vorbeau despre el ca despre un mit. Dar natura are un mod curios de a schimba regulile jocului. Pe măsură ce tehnologia a avansat și interesul geologilor a crescut, au fost organizate noi expediții în zonele muntoase din Myanmar. Începând cu anul 2005, misterul din jurul painitului a început să se destrame. Cercetătorii au identificat noi zăcăminte, iar minerii au început să scoată la suprafață sute și apoi mii de noi fragmente. Astăzi, deși rămâne o piatră extrem de scumpă și râvănită, painitul nu mai este unicat. A devenit doar o altă piatră foarte rară. Iar în momentul în care painitul a coborât de pe tron, pe locul întâi a urcat cheautuitul. Aici rezidă diferența critică, prăpastia uriașă dintre o piatră scumpă și un miracol absolut. În timp ce pentru alte minerale rar există speranța sau certitudinea că undeva în adâncuri mai zac și altele, cheautuitul joacă într-o ligă complet diferită. Nu există un al doilea depozit. Nu există un al doilea cristal ascuns într-un safe privat. În timp ce painitul a dovedit că natura își poate repeta rețetele dacă cauți suficient de mult, cheautuitul rămâne unicul reprezentant al speciei sale. Este singurul mineral de pe planetă care refuză, până în această secundă, să mai ofere lumii un al doilea exemplar. Statutul actual: valoare financiară versus valoare științifică. Atunci când vorbim despre pietre prețioase extrem de rare, fie că este vorba despre diamante roz, rubine sânge de porumbel sau smaralde columbiene de colecție, mecanismul lumii financiare este foarte clar. Aceste cristale deosebite ajung aproape întotdeauna la marile case de licitații din Geneva, New York sau Hong Kong. Se transformă în investiții, sunt ferecate în seifurile private ale miliardarilor sau sunt montate în bijuterii spectaculoase purtate la evenimente exclusiviste. Însă cheautuitul este prins într-o lume cu totul diferită, în care banii își pierd complet utilitatea.
O astfel de piatră nu ar fi putut rămâne niciodată într-o colecție privată. Dacă un colecționar anonim ar fi cumpărat-o și ar fi încuiat-o într-un safe personal, știința ar fi pierdut definitiv accesul la singura dovadă fizică a acestei specii minerale. Fără posibilitatea de a fi analizată, reevaluată cu tehnologiile viitorului sau expusă pentru a fi studiată de noile generații de geologi, piatra ar fi fost practic moartă pentru omenire. Tocmai de aceea, destinația sa finală nu a fost o casă de licitații de lux, ci o instituție de protecție a patrimoniului științific planetar, Muzeul de Istorie Naturală din Comitatul Los Angeles, al Statelor Unite ale Americii. Acolo, în cadrul secției de gemologie și mineralogie, fragmentul de 1,61 carate stă securizat sub sticlă groasă, într-un mediu controlat strict, protejat ca o capodoperă universală. Nu mai este o simplă piatră găsită în noroiul din Myanmar, ci un artefact de o valoare inestimabilă pentru specia umană. Această trecere de la piață la muzeu ridică însă o întrebare fascinantă, la care niciun expert în evaluări nu poate răspunde. Cât valorează de fapt chiautuitul? Răspunsul scurt și direct este că piatra este cu adevărat de neprețuit. În economie și în gemologie, prețul unui bun se stabilește prin comparație și prin raportul dintre cerere și ofertă. Un diamant albastru are un preț pentru că mai există și altele, iar piața poate compara claritatea, caratele și culoarea. Dar cum evaluezi un bun care nu are niciun termen de comparație pe întreaga planetă? Dacă s-ar scoate la licitație, chiautuitul ar putea valora câteva mii de dolari pentru un cumpărător neinformat, care vede doar un cristal mic și portocaliu, sau 10 de milioane de dolari, pentru un muzeu sau un colecționar, fascinat de ideea de a deține singura piesă de acest fel de pe pământ. În realitate însă, valoarea sa financiară este irelevantă. Adevărata sa valoare este una strict academică, muzeală și existențială. Chiautuitul valorează exact atât cât valorează o piesă lipsă, dintr-un puzzle uriaș, pe care omenirea încearcă să-l rezolve de secole, puzzle-ul modului în care a fost creată planeta Pământ. Reflecția asupra necunoscutului. Povestea acestui cristal minuscul portocaliu este în esență o veritabilă lecție de modestie pentru știința modernă. Într-o eră în care avem impresia că am cartografiat fiecare colț al planetei, că am trimis sonde la marginile sistemului solar și că înțelegem structura intimă a materiei, o simplă bucățică de piatră de 0,3 grame vine să ne amintească un adevăr simplu. Tabelul geologic al Pământului este încă departe de a fi complet. Sub picioarele noastre, adâncurile planetei continuă să păstreze secrete pe care nici măcar cele mai avansate tehnologii nu le pot anticipa. Chiautuitul ne arată că natura nu urmează doar reguli rigide, ci creează uneori excepții absolute, anomalii gata să dărâme teoriile noastre despre ce este posibil și ce nu. Dar dincolo de valoarea sa științifică, această descoperire aduce în lumină o realitate tulburătoare despre felul în care omul interacționează cu adâncurile Pământului. Faptul că chiautuitul există astăzi într-un muzeu se datorează unui lanț absurd de coincidențe, o privire atentă, un gemolog pasionat și un dram de noroc orb într-o piață din Myanmar. Însă în fiecare zi, în mii de mine industriale din întreaga lume, excavatoare uriașe zdrobesc tone de rocă, secundă de secundă. În acea dinamică brutală a extracției de masă, piese geologice unice pe planetă sunt pulverizate, aruncate la haldele de steril sau topite în furnale fără ca cineva să le remarce vreodată. Piatra din Los Angeles nu este doar cel mai rar mineral de pe Pământ. Este simbolul tăcut al tuturor altor miracole geologice pe care omenirea le-a pierdut pentru totdeauna înainte de a le putea înțelege. O dovadă vie că Pământul încă își păstrează misterele, ascunse chiar la vederea tuturor, așteptând doar un alt ochi atent care să le salveze de la anonimat. Dacă v-a plăcut incursiunea mea în măruntaiele ascunse ale Pământului, vă aștept și data viitoare cu alte mistere și curiozități ale planetei noastre deosebite. Până atunci vă doresc numai bine!